Iată, acum vom vorbi despre procedeul prin care ghindele se fac comestibile. Ghindele sunt cel mai gustos amidonos care există dintre toate amidonoasele care există, odată ce a fost tratat corespunzător. Cu toții știm, au un tanin așa acrid, așa în el, are un gust foarte ghinda, crudă cum e din asta, dar foarte puțini dintre noi știu că aceasta nu doar că este comestibilă, ci timp de mii de ani a fost folosită în hrana omului. Și în bazinul mediteranean, și în bazinul nostru, Carpatul Danubiano-Pontic, și în bazinul asiatic, și în bazinul Americii de Nord. De aceea vreau să evidențiez acum că este foarte important, mai ales pentru cei care se află în zonele unde au acces la foarte multă ghindă, mai ales că în unii ani se face foarte multă, da? Și iată care e procedeul, foarte simplu de altfel, numai că singurul element care este sau nu este și fără de care nu se poate face procedeu este un pârâiaș. Pârâiașul trebuie să fie curat, trebuie să fie doar din izvoare care, așa, să nu mai fie o altă comunitate de persoane mai sus de acel izvoraș, tocmai pentru că odată cu o comunitate vin și deversări de detergenți, de toate chimicalele posibile și imposibile, care din păcate oamenii nu știu în ce măsură, dar își dau seama, dar toate ajung tocmai în aceste pârâiașe și apoi inclusiv peștii se contaminează și așa mai departe. Dar și de aceea zic, iată, e nevoie de un pârâiaș care să fie curat, adică, da? Și iată, după cum vedem în imaginea din dreapta jos, mai ales dacă pârâiașul e mic, punem ghindele. Evident, ghindele se sparg mai întâi, da? Cu o spărgătoare de nuci, de alune de așa, fie că este de tip cu mâner, fie că e de tip manivelă, sunt mai multe variante, unele mai eficiente ca altele, da? Fiecare să aleagă în funcție de ce își preferă, vor fi linkuri în descriere pentru a găsi și spărgătorul cu manivelă și spărgătorul cu mâner, așa da? Deci, variante există și, da, miezii odată cojiți se pun într-o găleată, cum vedem în imaginea din partea dreaptă, căreia i s-au dat niște găuri suficient de mari cât să iasă apa, da? 4, 5, 6, da? 8 chiar găuri, da? Dar să nu fie mai mare decât ghindele. Sau punem pe găurile respective, mai bine zis, o pânză, da? În așa fel încât să fie în regulă și să nu treacă ghindele afară, că atunci n-am mai făcut nimic, da? Se captează, după cum se vede, cu un tub oarecare. Poate fi și tub de bambus, cine are acces. Tuburile de bambus sunt foarte bune și ele, da. Bambusul de altfel e o plantă care crește foarte ușor, foarte repede. În sfârșit, bine, am zis și eu așa. Este absolut în regulă și sistemul care s-a creat acolo, iar în funcție de tipul de ghindă, deoarece, iată, sunt 3 tipuri de ghinde majoritar. Este tipul acesta, care îi se mai zice ghinde dulci, Quercus ilex, ilex este numele, așa, va fi în descriere și unde se poate achiziționa toate cele 3 tipuri de, pentru că este acesta care e din stânga jos de aici, este Quercus ilex, este așa numita ghindă dulce, pentru că e cea mai puțin taninoasă, are cele mai puține taninuri și bonus, arborele veșnic verde, așa, din munții Mediteranei vine, deci absolut în regulă și la noi să fie, da, undeva până în 600 de metri altitudine, e adevărat, dincolo de acolo nu prea mai crește. Apoi stejarul obișnuit care toată lumea îl cunoaște și îl știe
și este acesta cu ghindă lunguiață și un pic mai bombat așa nii față de cel așa zis dulce, da? Și asta este undeva la mijloc ca conținut de taninuri, ceva mai mult decât cel așa zis dulce, dar ceva mai puțin față de cel roșu care îl încercuiesc acum. Acesta este tipul de ghindă roșie, stejarul roșu, așa se mai numește. Sunt ghindele ceva mai bombate, așa mai grase, iar da, ăsta e tipul de ghindă roșie, iar ele au mai multe taninuri, au cel mai multe conținut de taninuri. În schimb, ele au avantajul că se păstrează în coajă foarte bine, pe când celelalte tipuri se păstrează în coajă mai puțin bine. De aceea, ce contează că avem de ținut o zi sau o zi jumate sau două în plus la clătit, atâta timp cât ținem 4, 5, 6 ani de zile dacă e nevoie ghindele în stoc. Avem și oricând, înțelegeți? Deci este mult mai stabil, tocmai pentru conținutul mare de taninuri, tocmai pentru conținutul mare de taninuri care le are, sunt mai stabile ca pe când celelalte se strică foarte repede. Se putrezesc, se râncezesc, nu se râncezesc, ci se pricăjesc, așa, se oxidează, deci nu își pierd, da? Pe când și dacă vrem să le uscăm în coajă, celelalte tipuri nu prea putem să le uscăm în coajă. Deci celelalte tipuri, imediat cum le-am cules, trebuie să le și spargem și să le și clătim și abia apoi să le uscăm. Pe când cele roșii le putem liniștit usca în coajă, că se usucă în coajă și stau așa și se țin așa, iar când avem nevoie de ele le spargem, le punem la clătit și le folosim. De aceea zic, așa pe ture, tot 1 kg, 2 în funcție de necesar, de nevoi. De aceea spun, într-un fel, stejarul roșu este mai practic, da? Nici el nu este chiar nativ, nu putem spune că e nativ de aici, că nu e. În schimb, o văr de-a lui, care e practic cel numit, stejarul numit popular varianta numită cer, este un fel de văr de-al lui, da? Fiind mai bombat așa ca formă la ghindă. Da? Deci nu e propriu zis de-al nostru, dar avem un văr de-al lui aici și prin urmare, da? Deci și în pădure dacă mergem, adesea vom întâlni și acest tip de cer, care nu e altceva decât un văr al acestui stejar roșu, doar că un pic ca dimensiune, per total, ghindele sunt ceva mai mici decât la acest stejar roșu, însă forma e tot așa, bombată, spre deosebire de stejarul care, am spus, nu are termen de valabilitate practic, nu se usucă bine în coajă. După aia, da, deci de asta zic, ăla e așa lunguieț. De aceea spun, da? Mai degrabă, acest tip de stejar roșu merită chiar plantat, pentru că este foarte, foarte util. Să nu uităm că mii de ani înainte de marile industrializări, ghindele au constituit o parte foarte importantă din alimentația și hrana oricărui om. Și voi, toate rețetele care conțin mei și sorg și le voi prezenta pe acest canal, se pot folosi ghinde, bucăți de ghinde. Deci, să termin cu procedeul. Odată ce au fost clătite așa, se lasă la scurs, se întind frumos pentru a se usca și așa bucățele cum sunt se folosesc la rețete care voi posta și care rețete se aplică și la mei și la sorg. Bun. Mulțumesc de atenție și iată că am învățat cum transformăm din ghinde acride cel mai gustos amidonos care există.